Tarpele! Mănânci căcat! Ziua 5. Ziua 5, 6, 7. Ce? Hai să arătăm tutorial cum se pune AdBlue. Avem pe altă parte, văzut? Fă legea, hai. Haide, fă legea. Mă uit Alex aici, că iar nu mai de multe. Nu atâta. De acolo. Nu! La muncă, bă! Și tomberoane și atâta tot. Dați-mă că ăsta calcă. Ăsta nu aude. Acasă! Băga l-a încărcat bătrânii prima dată. Mai veni și până aici degeaba. Ai ieșit degeaba. Mortul. A zis că ești liber dacă e bizonul ăla și le-arunci prima. Au văzut că nu vine. L-arunc la babă. Au zis, când nu te-au văzut, au zis că bine, că oricum e teatrul ăsta. Bă, mi-a teatrul ăsta? Mă duc acasă? Mă duc acasă? V-au lipsit pachete, v-au nu știu ce și când a zis da, a zis mănânci căcat. Mănânci căcat. Eu l-am acoperit. N-ai mai duc să știi că e pachet acolo. În locul câmpului și face concesii acolo. Cine dracu fură vulca? Îți dai de uite, a pleci cu tot cu volană. Și că eu vă las după. De ce n-a venit, mă, Alex? Voiam să vorbesc cu el. Nu, Alex, vreau contract. Hai, la muncă. Nedeterminat. Eu vreau BMW M3, el vrea... Nu mai pun, nu mai pun. Am luat eu. Uite, Bună ziua! ăsta e ăla care înjură, prostul, ăsta e la de înjură. vă rog frumos. Colegii, dați-mi și mie fiecare câte un euro și ne facem bogat. Trebuie să ne dea un Burger King de 3 luni de zile. De 3 luni un Burger King trebuie să ne dea. Trece anul și tot nu le-o dat. Bă, am zis că e bun tare Burger King-ul ăla. Mai bun ca mine. Aseară am regretat când am fost la Burger. Îmi place cum gândești. Azi la 8 termin. Nu terminat. Când ăla de nu se spală. Am făcut duș azi dimineață. A strâns apa. Veniți, frate. Că vă pișați în sticlă dacă livrați pe oraș. Dacă aveți cuc, da, mă vă mai descurcați. Dacă aveți puță, nu. Invers prostule. Aveți o pernă și o pătră, că s-ar mă nu-ți dăm de rudă. Și la cât dai mă țin de scați. Tarpele! Ăsta vrea să-și iei Logan. Tată, de 10. Legendă, banii metru, banii pentru noi distere, banii gheșu. E slipper dintre ăla. Am văzut cu un pick-up calcum deja fuge, oale. De fapt, motor adevărat Are pe motor? în spate. Nu? I-am pus motorul ăla de pe M5 V10 de la Formula 1. Dar la ce țin ăștia aici? Ce? Hai, dar... Dar la cât timp rămân? La 13 jumate. Exact, arată cam așa. Fraților, nu știu ce să zic, dar cred că vine o furtună de zbengane aia la cum se vede încolo. Așa ca de sâmbătă, nu? Nu, Amazon.